deschide. Hai să-i împort bagajul. Băi, mare. Hai de pula mea. Aici intră... Uai, câte sucuri îmi intră aici și bere? Mare. No. Ce ai aici? Ulei, benzină? Asta e anulată, aici e ulei în benzină. Amestec. Da. Ce schimb. Alarmă centralizat. Iau baterie la alarmă. Ha? Zici tu un mesaj acolo. Zi un mesaj. E mare, v-aș spune. Mă, nu, un pic mai trebuie Puțulit. puțulit, da, că mai trebuie Scaunul, reparații minore. Scaunul n-am multe. Scaunul țără, semnalizarea, Capacul de la sticla asta. capacul de la sticlă atâta. Aia nu-i scumpă, 20 de lei. Și aici să-i pun un plastic. Să fac așa frumos. Și să-ți mai arăt ceva. Dacă ăsta... Dar acolo ce e, bă? Aici pot să-mi fac ăsta. Pentru acte. Buzunar? Da. Da, mult se mi se știe mult. Mă, ce e important acum. Acum da, să meargă motorul. De mers mere. Mai dă o țigară. Și merem.